Bun găsit, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Memeș, ca de fiecare dată înainte de a începe. Vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu o etalare generală colectivă, imediat vă explic și de ce, și ne vom uita la vibrațiile 17, 18 și 19. De aici vă rog tare mult să vă selectați informațiile potrivite vouă și ce nu să lăsați deoparte. Mulțumesc tuturor celor care îmi sunt alături pentru timpul acordat, pentru sprijin, mesaje și suport. Am ales să fac în această seară o citire colectivă din lipsă de timp. Am început să filmez, așa cum am menționat anterior, emisiunea pentru luna plină din Berbec, pentru că are o structură foarte stufoasă și profundă, cu multe informații, știți deja, mai ales cei care mă urmăresc în mod recurent, știu cum corelez evenimentele din spațiu și din timp. Nu am apucat să o termin pe toată și nici să o editez. Așadar, mâine, pe data de 17, va apărea citirea, emisiunea, cum vreți să-i spuneți, pentru luna plină, dedicat pentru fiecare semn astrologic în parte. Iar acum ne vom ocupa de cele 3 vibrații menționate, pentru că nu mai am alt timp la dispoziție. Sunt implicată săptămâna asta în foarte multe activități extracurriculare la grădinița fetiței mele și am petrecut foarte mult timp acolo, implicată în diverse proiecte cu cei mici. Așadar, fac ce pot, din când în când se mai întâmplă și așa. Eu mă bucur că sunt alături de voi de fiecare dată, sub orice formă. Să vedem ce ne spun următoarele 72 de ore. Avem în primul rând numărul 17, care, prin perspectiva lui Richard Rudd, din Cartea Cheile Genelor, înseamnă omnisciență, clarviziune și opinie. Rețineți opinie. Apoi numărul 18 înseamnă perfecțiune, integritate și judecată. Reținem judecată. Iar numărul 19 înseamnă sacrificiu, sensibilitate, dar și codependență. Și reținem codependență. Aceste 3 cuvinte pe care v-am rugat să le rețineți sunt de luat în seamă, pentru că ele sunt vibrația joasă a poveștii noastre de viață. Așadar, opinia, judecata și codependența. Opinia noastră despre viață, părerea noastră despre tot și despre toate, modalitatea în care noi acționăm inconștient. Judecata, cum dăm noi valoare lucrurilor din viața noastră, cum punem noi preț pe anumite lucruri, și codependență, lucrurile de care nu ne putem elibera. De cine depindem și de ce anume depindem. Toate acestea pot fi eliminate pe data de 17, când avem clarviziunea și omnisciența. Capacitatea interioară să ajungem la chintesența divină. Clarviziune și omnisciență, întrucât suntem una cu toate, una cu tot ceea ce există, cu sursa noastră creatoare, divinitatea, cum vreți voi să îi spuneți. Câmpul de energie ce ne înconjoară, care sigur că se regăsește până și în gardul viu din fața casei voastre. Întrucât la luna plină avem tensiunea între Pluto, Marte, Lună și Soare, vom avea de eliberat modalitatea în care noi acționăm, felul nostru de a fi, unde opunem rezistență la schimbare. Și vom vedea ce indicii putem avea aici, pentru că informațiile, să știți că sunt utile. Energia generală, sigur că poate nu rezonează în totalitate cu voi, însă noi, fiind parte din creație, din câmpul de energie, dintr-un colectiv, din societate, contribuim la viitorul nostru. Să vedem așadar ce predispoziții avem. Pentru ce te sacrifici sau unde crezi tu din iubire că pui suflet, pui energie, ai mintea limpede și pui energia ta corect în lucrurile care îți sunt benefice, favorabile, tinzi către perfecțiune, alergi după un plan de viață care este un ideal, sau poate fi acesta realizabil, poți vedea lucruri concrete. Să vedem întâi ce ne spune oracolul. Cu ce vă poate ajuta această lună plină, unde trebuie să nu vă mai sacrificați și să încercați să vedeți lumea aceasta din care facem parte la un nivel superior, printr-un unghi mai larg, să-i spunem. Scopul, sensul acestui canal este acela de a aduce conștientizare, de a prinde un bec acolo unde poate este întuneric, de a vă informa acolo unde poate nu ați avut acces sau interes
înainte să căutați informațiile. Și vă voi împărtăși, spre exemplu, din experiența mea, ce anume fac eu. În primul rând, port haine pe cât posibil din fibre naturale. Nu port haine cu inscripții, cu mesaje. Încerc să mănânc pe cât se poate de curat și de crud. În esență, toată mâncarea are o vibrație. Alimentația noastră, sigur că se vede și în exterior și în modul în care arătăm, dar se vede și în modul în care gândim. Sunt atentă la tot, în ce direcție bate vântul, câți oameni nervoși am întâlnit în cale, dacă mașinile sunt parcate în același loc când ies din scara blocului în care locuiesc. Toată imaginea din realitatea mea îmi vorbește și mi oferă indicii despre mine ca individ în societate, dar și despre colectiv, despre noi la nivel de umanitate. Încercați să vă uitați la detaliile acestea mici pe care în mod normal nu le-ați lua în seamă. Carieră, planul social, tot ceea ce ține de guverne, pentru că axa de pe luna plină, unde de-a lungul timpului s-au întâmplat și eclipse, au fost un lanț de eclipse pe această axă a identității, pe această axă a relațiilor, berbec-balanță. Berbecul înseamnă război, balanța pace, vedem bine în lume ce se întâmplă, câte conflicte active avem, vedem bine că lumea din jurul nostru este nervoasă. La nivel de carieră, cu superiorii, cu locul de muncă, cu întrebări existențiale. Ce fac? Lucrez și mă întorc acasă și doar atât, pentru că această casă a 10-a care exprimă cariera în astrologie este în opoziție cu casa a 4-a, cu rana eternă, rana părinților, cu neputința părinților, dar și cu rănile noastre din copilărie, despre care vă voi vorbi mâine. Și sensul vieții tale. Următoarele 72 de ore ar trebui să fie pentru tine trecerea în revistă a vieții tale de până acum, indiferent unde ești, în care loc din această lume, cu ce te ocupi, ce oameni ai alături, pentru că este important. De ce? Pentru că se deschid noi cicluri de viață și pentru că Marte și Pluto se vor tot întâlni în următorii ani și povestea merge mai departe. Cum merge povestea mai departe? Aici intervii tu, eu, noi și voi. Ai puterea. Sunteți minunați și puternici, cum vă spun de fiecare dată. Ai puterea să schimbi soarta, destinul, predestinarea, potențialul, probabilitate, viața ta. Ai puterea să o faci. Crede în tine. Relațiile de tot felul, relația cu locul de muncă, relația cu partenerul de viață, relația cu afacerea ta, cum te identifici tu cu locul de muncă, cu titlul pe care îl ai, dar și cu cariera, cum ești tu în raport cu autoritățile din viața ta, cum te-ai integrat tu în societate sau cum nu reușești să te integrezi. Poate ești rebel, poate nu-ți place ceea ce se întâmplă acum. Sigur că noi toți, la nivel de colectiv, putem schimba aceste lucruri. Și să cercetezi. Este o perioadă foarte bună să pui întrebări sau să vezi ce s-a întâmplat în viața ta până acum pentru a putea ajunge acolo unde tu ești omul potrivit la locul potrivit. Pentru unii dintre voi, la cum simt aici energia, se aplică foarte mult, schimbi locul, schimbi norocul. Și avem așa, înaltul preot, diavolul, 3 de monede, puterea, regina de monede și regele de monede. Ce interesant! Uite, următoarele 72 de ore îți pot aduce informații sau îți pot oferi indicații, mai bine spus, despre locul tău de muncă, despre partea materială a lumii în care trăim, despre situația ta financiară, despre credința ta și despre lucrurile care te țin în acest sistem, poate blocat. Poate te simți neputincios. Diavolul este structura socială din care facem parte, cu sau fără voia noastră. Și aici unii dintre voi veți înțelege exact despre ce vorbesc. Vorbesc despre acest sistem care este controlat de niște forțe despre care nu vorbim în acest episod.
Vorbim aici despre capacitatea ta de a face echipă cu ceilalți, despre faptul că poate unii dintre voi ați căutat în permanență în relațiile voastre validarea sau împlinirea, sau poate așa ați fost învățați de mici că trebuie să ne căsătorim și că trebuie să avem un partener pentru a procrea, pentru a duce mai departe specia. Însă voi aveți puterea să schimbați acest program, da? Să vă schimbați opinia despre viață, să judecați, dar la un nivel foarte înalt, întrucât arcana judecata ați văzut că reprezintă trezirea din morți, sau trezirea dintr-un somn adânc, trezirea în conștiință, mai exact, și avem puterea să fim proprii noștri maestri, să construim o societate care să fie pe placul nostru, dar unde să fim guvernați de legile universale, unde oamenii să nu mintă, să nu înșele, să nu trădeze, întrucât vor ști că toate acțiunile lor vor atrage după sine consecințe. Totul este la liberul nostru arbitru și se cerne cumva natural în acest moment capacitatea noastră de schimbare. Practic, unii dintre noi vom face schimbările, iar ceilalți posibil să rămână blocați în propria lor versiune despre viață, în propria lor realitate. În zona relațiilor, aici pot fi chestiuni de trai zilnic sau cu care te poți confrunta în acest moment prezent. Vrei să faci ceva mai mult și ai puterea să faci anumite lucruri. Poate fi vorba în zilele ce urmează despre lupte de putere, atât la nivel de relații cât și la nivel mondial. Să fiți atenți la lucrurile care se întâmplă. Luptă de putere, voința mea împotriva voinței tale, sau discuții banale, simple, spuse la cină, spuse așa în mers prin casă. Ai auzit informația X și partenerul tău de viață să vină și să spună: bine că te crezi tu mai deștept. Iar voi să spuneți: nu, uite, cercetează, informează-te. Tot ceea ce spunem trebuie să aibă la bază cercetare sau documentare, iar noi putem să ne documentăm, pentru că avem un trecut care ne-a împins aici, pentru că există un trecut și există o istorie care, pe lângă faptul că este inventată sau, să spunem, alterată, ne poate oferi indicii despre viitorul nostru. Cei care sunteți singuri, există aici nevoia de a avea un partener, dar nevoia la nivel de plan social, nu neapărat la nivel de iubire. Cumva unii dintre voi să știți că sunteți singuri pentru că în voi, sinele vostru superior vă spune că ceva nu este neapărat în regulă. Ori spuneți voi mai bine singur și există aici ceva toxicitate din trecut pe care trebuie să o eliminați, sau ați fost poate căsătoriți, ați avut niște credințe toxice, niște programe, niște modalități sau căi de a face lucrurile, modalități de operare, feluri de a fi, să le spunem așa. Când vine vorba despre relațiile voastre și acum vă puteți îmbunătăți percepția, puteți ajunge să aveți o perspectivă mai înțeleaptă despre cum ar trebui să stea lucrurile între un bărbat și o femeie sau între parteneri. Vorbim despre potențialul de a ajunge să fii alături de perechea ta, jumătatea ta prin rezonanță perfectă pentru tine, pentru care să nu te mai sacrifici și alături de care lucrurile să meargă ușor, să fie organice, să meargă de la sine. Cei care ați trecut printr-o despărțire, posibil să fi trecut din pricina banilor, posibil să fi trecut printr-o despărțire din cauza că voi erați pe planuri de conștiință diferite, posibil să fi trecut prin acea despărțire din cauza că nu erați aliniați cu sensul vieții voastre, pentru că voi trebuia să ajungeți într-un anume punct din spațiu și din timp, iar persoana diferită în direcția opusă. Pentru că poate ați căpătat pe parcursul relației voastre viziuni despre viață diferite. Și atunci s-a produs această separare, dar care pe tine ar trebui să te împuternicească de îndată ce tu înveți să te vindeci și începi să te înțelegi și să înțelegi conștient acțiunile din trecut, ale tale, ale fostului sau fostei. La nivel de plan material, aici există niște proceduri care
au expirat, proceduri care nu mai funcționează, proceduri învechite, programe învechite la nivel de tehnologia informației. Există niște lucruri tradiționale, foarte vechi, lăsate așa, literă de lege de-a lungul timpului în compania sau la locul respectiv de muncă, pe care voi acum aveți capacitatea să le schimbați. Prin gând și prin acțiune, prin voință proprie, puteți alături de colectivul din care faceți parte să schimbați niște proceduri, pentru că voi, mână cu mână, sunteți o putere. Împreună cu al vostru colectiv puteți dezbate ceva. Și nu vorbim despre o grevă generală sau, mai știi, nu vă îndrum să fiți rebeli, ci vă îndrum să faceți o ședință, să vorbiți la nivel de colectiv și să vedeți ce puteți face pentru a elimina această toxicitate. Pentru că atât voi, cât și ceilalți colegi împărtășiți anumite nemulțumiri și s-ar putea să rezonați când vine vorba despre părerile voastre în legătură cu disfuncționalitățile de la locul de muncă. În zona de sănătate, credințele voastre vă îmbolnăvesc, dar vă și îmbătrânesc. Pe toți ne îmbătrânesc. Pentru că noi ne cântăm la mulți ani, pentru că noi suntem învățați de mici să numărăm ani înainte, pentru că noi ne concentrăm pe trecerea timpului, pentru că noi trăim când în trecut, când în viitor, niciodată în momentul prezent. Aici diavolul are legătură cu sistemul osos, cu cartilajele, cu colagenul, cu tot ceea ce înseamnă compoziția noastră la nivel de corp uman. Vorbim aici despre dezechilibru la nivel hormonal, vorbim aici și despre glanda tiroidă, pentru că avem taurul, vorbim despre întreg sistemul endocrin, vorbim și despre tot ceea ce ține de partea de cardiologie. Toate lucrurile din planul acesta, să-i spunem fizic, material, toată rutina noastră și viața noastră este cumva construită și noi nu știm, ca să ne ducă către îmbătrânire. Sigur că aici, în planul material și în materie, nu este nimic veșnic, doar că ne putem prelungi durata de viață și putem, pe măsură ce trec ani, totuși corpul să ne susțină, totuși să nu ne îmbolnăvim. Ne îmbolnăvim din cauza consumerismului și a varietății de produse inventate de marketing și așa mai departe în epoca consumerismului. Și aici voi face referire la nepotul lui Sigmund Freud, care a fost părintele consumerismului. El a inventat pe la 1800-1900 relațiile publice și a lucrat cu teoria culorilor și cu marketingul și cu tot ceea ce înseamnă nevoia omului. S-a transformat practic viața noastră din nevoia de haine în nevoia de brand, din nevoia de alimentație în feluri sofisticate de mâncăruri care sunt făcute pe niște combinații care atunci când lucrează împreună nu ne hrănesc corpul pentru că sunt gustoase, dar produc aciditate în corpul nostru fizic, nici de cum un mediu alcalin. Într-un corp acid ne îmbolnăvim. Să vedem mai departe ce mesaje mai putem extrage. Căsătoria. Puterea să-ți salvezi căsătoria, puterea să înțelegi dacă mai vrei să rămâi într-un parteneriat sau nu. Puterea să te eliberezi de o afacere, să nu te mai identifici cu locul tău de muncă sau cu afacerea respectivă. Și din nou puterea numărul 8. Anul acesta este un an foarte puternic de schimbare. Urmează un an nou care are o încheiere, o finalitate, un ciclu puternic de 9 ani. Și sigur că nodurile lunare se vor regăsi pe axa sănătății, dar și pe axa spiritualității. Cavalerul de monede. Pas cu pas mergi către un viitor mai bun. Da, poate acum pare sumbru și pare că nimic nu este așa cum ar trebui, doar că noi împreună, prin capacitatea noastră de a înțelege, pentru că avem aici culoarea mov, și prin arhetipul scorpionului, din atâta rău ne înălțăm din adâncuri, din întuneric și vedem lumina. Este vorba despre ascensiunea noastră spirituală la nivel de colectiv ca și umanitate. Vorbim aici despre
stabilitate și despre puterea pământului. Vorbim aici despre locurile natale, vorbim aici despre perfecționare la locul de muncă, vorbim aici despre îmbunătățirea traiului. Acest potențial poate exista. Cum facem aceste lucruri să devină posibile? Prin a ne uita în casa 10 la nivel de autoritate, de statut, de diplome, prin a înțelege că noi nu suntem numele și prenumele nostru, noi nu suntem definiți de relațiile noastre și nu ar trebui să depindem de nimeni și de nimic, ci din contră, noi singuri, când suntem bine, alături de noi vin oameni care sunt și ei bine. Puterea de regenerare și de vindecare de rănile lui Chiron. Iar aceste răni sunt umilința, trădarea, abandonul, nedreptatea, dar și respingerea. Toate lucrurile acestea vă pot ajuta pe voi la analiză, la conștientizare în următoarele 72 de ore, pentru că avem aceste vibrații care ne ajută să ne eliberăm de sacrificiu și cumva energia ne va atinge coarda sensibilă, astfel încât noi să găsim în noi puterea interioară, să ne ridicăm la un nivel superior, de la latura noastră primară animalică, la cea, să o denumim, înaltă, mai profundă. Să vedem ce ne spun și talismanele. A căzut de aici o cheie. Cheia de la castelul tău și uite steaua. Vei găsi drumul. Oricât de greu îți pare acum să faci ceva, obiectivul tău, țelul tău, gândul tău și așa mai departe, să știi că se poate îndeplini. Informația este energie și energia ta se duce acolo unde tu o direcționezi. Schimbă-ți vibrația, puterea este în neam sau rănile sunt din neam și poți scăpa de ele. Când vine vorba despre cum vorbești partenerului de viață, cum ești tu la locul de muncă, cât curaj ai să începi proiecte noi, să faci lucruri și demersuri. Timp pentru tine, zile de introspecție, zile care, chiar dacă sunt, să spunem, de introspecție, nu înseamnă neapărat să fie de singurătate, ci doar tu singur ai răspunsurile pentru tine și doar tu singur poți trasa limitele sănătoase. Vești bune, începe ceva foarte bun pentru tine. Vei vedea cum și pe unde. Sigur că dacă te aliniezi la această vibrație foarte înaltă, schimbă tu ceva. Uite, casa a noua. Credința, filosofia vieții tale. Devine tu mai profund, fără să-ți mai pese de alții, în sensul că fără a-i mai blama pe alții, fără a fi o victimă. Fii puternic, fii autentic și mergi pe drumul tău. Și vei vedea că pe drum, la un moment dat, ți se vor alătura prieteni. Știți povestea vrăjitorului din Oz? Dorothy, în misiunea sa, a atras de-a lungul expediției, quest-ului, da? Misiunii pe care ea o avea, prieteni. Nu contează cum, contează că fac. Asul de spade și ciocanul lui Thor. Conștientizarea, trezirea, epifania, o conversație, puterea să spun, puterea să acționez, pentru că este timpul să mă eliberez de controlul social al consumerismului și al capitalismului, să știți. Capitalismul și banii sunt, practic, modalitățile în care noi suntem controlați de societate. Prosperitate și justiția, capacitatea să întrerupi, să corectezi, să închei niște contracte karmice, să te eliberezi de tot ceea ce este toxic în viața ta. Asul de cupe, vindecarea, regenerarea, pentru că meriți dragoste, ești dragoste și ești iubire. Și uite aici, din nou, urci o treaptă. Vei urca niște trepte. Ori ajungi undeva unde trebuie să urci niște trepte și aia pentru tine înseamnă o victorie, ori pur și simplu te poți elibera de contracte. Învață să nu-ți mai cedezi energia. Chestiile astea pe internet cu ritualuri, îți povești de adormit copiii. Nu mai faceți lucruri de genul acesta pentru că nu știți unde se duc. Unde se duc intențiile voastre, în portalurile acestea, unde se duc? Unde se duc? Aici avem îndrăgostiții. Nu, iertare, temperanța, răbdarea.
Cu răbdarea trecem marea. Marea este emoția. Capacitatea noastră de a ne controla emoțiile și gândurile. Gândurile le controlezi doar tu. Nu prietenii, nu familia, nimeni din exteriorul tău, nu divinitatea nimeni. Tu ești singurul care își poate controla emoțiile și gândul. Împreună emoțiile și gândul tău creează situațiile de viață în care ești. Prieteni adevărați care te pot ajuta. Uite, fii mai atent la oameni, pentru că nu tot ceea ce este poleit cu aur este și valoros sau prețios. Aici este o broscuță, dar broscuța în bazme se transformă în prinț, nu? Sau în prințesă. Poate cauți prințul și prințul niciodată nu o să fie prinț, nici maimuțica în mătase nu o să fie prințesă. Revină cu picioarele pe pământ și fii lucid, fii realist, pentru că s-ar putea totuși să ai în jurul tău oameni care îți vor binele, dar pe care tu nu iei în seamă sau îi iei de buni. Poate ai așteptări de la oamenii aceia să facă niște lucruri și ai uitat să-i prețuiești. Sau pur și simplu iei toate lucrurile de-a gata și a venit vremea să apreciem. Apa, curentul electric, faptul că avem un acoperiș, faptul că suntem sănătoși și așa mai departe. De asemenea, te poți elibera. Iar pentru alții dintre voi veți face niște salturi, salturi pe apă, salturi printre emoții, poate starea aceasta de tensiune care plutește în aer, dar lucrurile se pot finaliza frumos, lin și cu bine. Moartea, o situație care se schimbă și aici vorbim despre vechea credință, aici vorbim despre o transformare, o regenerare, despre niște lucruri pe care le-ați pierdut și pe care trebuie să le lăsați acolo. Niște situații de viață care v-au doborât, dar peste care trebuie să treceți și să deveniți înțelepți din acele povești de viață. Avem Gemenii, pe Jupiter în Gemeni, care vă aduce acum posibilitatea să reluați niște conversații, niște discuții, niște studii, niște drumuri, conflicte, dacă aveți în familia extinsă, să treceți peste ele, să aruncați prosopul, să vă înțelegeți bine cu neamul, pentru că avem nevoie de comunități pe care să ne bazăm în viitor. Frumusețea vieții, să simți, să înveți, să simți, să începi să simți din nou bucuria vieții. Tot ceea ce nu funcționează, dacă nu poate fi reparat, poate fi înlocuit. Ce mai avem aici? Peștii pe Saturn, care ne arată ce nu mai merge în viața noastră, lucrurile care trebuie să ne eliberăm. Saturn este guvernatorul Capricornului. La nivel social, doar noi toți putem rezolva ceva. Și atenție, pe vechea cale, nu în mediul online. Nu doar pe internet, vorbind, lăsând mesaje. Poate fi și așa, pentru că Pluto intră în Vărsător, dar este vorba despre omogenizarea noastră, despre alinierea noastră la nivel de gânduri și de fapte. Inițialele sunt S, F, W, O, F și X. Am văzut prin America nu știu ce OZN-uri, nu știu, evenimente, science fiction, au picat din cer. Nu știm exact ce s-a întâmplat acolo. Cu Jupiter în Gemeni pot apărea tot soiul de știri false, dar s-ar putea în viitorul apropiat să descoperim foarte multe lucruri despre condiția noastră umană, care în primă fază să ne pară SF, da, uluitoare, să nu avem încredere sau să ne simțim incapabili de anumite lucruri și cu toate astea noi să avem anumite abilități care sunt adormite în noi, pentru că nu știm despre ele sau pentru că așa am fost ținuți în somn. Cineva te înștiințează. Atenție, nu intra în bârfe. A spus cineva despre altcineva. Exclude acel mediu. Nu te avantajează. În următoarele 72 de ore, în următoarele zile, pe aceste vibrații și nu numai, începând de acum înainte, capacitatea de a te adapta, puterea, capacitatea de a deschide mintea te vor ajuta pe tine în viitor să vezi altfel viața, să citești printre rânduri. O vulpe. Atenție la păcăleli. Și când spun păcăleli, la ce ne păcălește pe noi? Unde ne este nouă atenția? Pentru că noi trăim în dreapta, suntem direcționați în
într-o anume direcție, în timp ce totul se petrece în cealaltă parte. Să învățăm să ne uităm. Ok, a apărut o știre. Ce se întâmplă de fapt în spatele acestei știri? Pentru că nu degeaba a devenit virală. Și aici mai este o stare de urgență. Un SOS, o stare de urgență sau ceva ce a început, da? În anul 2019, pentru că practic de acolo a debutat acel eveniment global catastrofal și de acolo putem ieși, să înțelegem ce s-a petrecut acolo. Și aici este pentru fiecare dintre noi în responsabilitatea noastră să înțeleagă pentru sine, dar și noi toți ca un colectiv. Să fiți bine, sănătoși și iubiți. Pe data viitoare. Pa, pa!